Bun găsit prin lumea bună, vin în fața ta cu vești din lumea bună, cu informații peste care de cele mai multe ori treci fără să le acorzi atenție sau care nici măcar nu ajung la tine. E bine, în ultimii ani rețelele de socializare ne-au schimbat, am fost bombardați din stânga și din dreapta cu informații negative care ne-au făcut cu siguranță și mai nefericiți și chiar mai răi. Însă acum te întreb, tu știi ce se întâmplă bun în lume? Dacă nu, îți spun chiar eu, pentru că vin acum cu noutăți din lumea bună. România se află printre câștigătorii premiilor europene pentru patrimoniu. Comisia Europeană și Europa Nostra tocmai au anunțat câștigătorii ediției 2021 a premiilor europene pentru patrimoniu și, surpriză, România se află printre premiați cu Biserica de Lemn din Urș, județul Vâlcea. Membrii juriului au apreciat modul în care biserica este conservată. Tu ai auzit de ea? Biserica a fost ridicată în 1757 și poartă hramul Bunavestire. În 1843 a fost renovată după un incendiu și poartă acum picturi murale atât în interior cât și în exterior. În 2010, din cauza eroziunii, acoperișul s-a prăbușit, iar cu ajutorul unor oameni de bine a început restaurarea. Rezultatul îl puteți vedea dacă mergeți în satul Urș din Vâlcea. Curtea de la țara bunicilor a fost recreată de doi bucureșteni și tu o poți vedea cu copilul tău. Cei doi soți au construit o fermă în județul Dâmbovița, au cumpărat cai, iepuri, vaci, capre, oi, dar și multe păsări, transformând ograda bunicilor într-o adevărată fermă. Copiii pot astfel să vadă cum este viața la țară. Recent deschisă publicului, oamenii de bine s-au gândit că tradițiile nu trebuie uitate. Astfel, la fermă există și o cameră ca pe vremea bunicilor, cu felinar, cu ștergare pe pereți și cu ladă de zestre. Costă 70 de lei intrarea în fermă și în bani este inclusă și masa de prânz, cu bucate tradiționale, bineînțeles, gătite chiar la fața locului, dar și o plimbare cu căruța. Numărul nou-născuților ar putea trece de 200.000 în acest an în România. Estimările indică un adevărat baby boom în următoarele luni în țara noastră. Se estimează și un vârf de nașteri în perioada iulie-august 2021. Pare că pandemia are și o latură bună, românii au stat mai mult în casă și nu s-au plictisit. În martie 2021, numărul nou-născuților a fost mai mare cu 1749 față de aceeași lună din 2020. 2020 a fost însă anul cu cele mai puține nașteri din 1967 și până acum, potrivit INS. Au venit pe lume peste 160.000 de copii, cu peste 40.000 mai puțin ca în anul 2019. O floare rară a înflorit în România și rămâne așa doar 10 zile. Este vorba despre bujorul de pădure, care înflorește doar în luna mai și tu poți să-l vezi în Parcul Natural Comana. Spre deosebire de alte specii de bujor, aceasta are floarea de un roșu purpuriu, cu un singur rând de petale. Au rămas doar câteva locuri unde acest bujor mai poate fi întâlnit. Din păcate, este pe cale de dispariție. Discutăm acum despre un adevărat succes din lumea medicală. Un pacient orb și-a redobândit parțial vederea cu ajutorul unei tehnici revoluționare. Bărbatul are 58 de ani și a orbit din cauza unei maladii genetice. Acum însă a reușit să-și recupereze parțial vederea grație unei tehnici inovatoare care asociază terapia genică și stimularea luminoasă. Este pentru prima dată când această tehnică, denumită și optogenetică, permite dobândirea unei recuperări parțiale a funcției vizuale, afirmă cercetătorii aflați la originea unui studiu clinic realizat de specialiști francezi, elvețieni și americani. Este indicat să ne înconjurăm de oameni buni și frumoși, dar și de informație bună pentru mintea noastră și pentru suflet. Iată, acestea au fost știrile care sper să te bine dispună. Dacă ți-a plăcut, te invit să-mi dai un like și un share și chiar subscribe canalului meu de YouTube Prin Lumea Bună.